Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi vreau să vă arăt un gameplay. Ei? Dacă nu știați, am băgat un nou mob. Un mob nou. O să vă arăt după ce intru în joc. Așteptăm până se încalcă. Ok, așteptăm până se încalcă. Hai odată. O să revin. Gata, am revenit. Hai să fugim de aici. Sau puteți să zburăm. Da, hai. Hai. Deci. Mergem la gen. Siren Head Boss. Deci l-am... Uite-l! Uite-l! Uite, bine că-ți pe creative, că dacă eram pe survival sau m-am dus. Deci. Și văd că este un fum. Și dacă pun un villager, monstru o să vină după. Sunetul ăsta îl știu. L-am văzut la max infinit. Deci aici este... Aici este casa. Văd și camera. Aici nu. Asta e prima cameră. Bă, dar nu te închide așa. Aici e a doua cameră. Aici e a treia. Aici cred că e baia. Aici e a patra. O să vă arăt și în pod. Aici e două intrare. Aici e prima intrare. Ia să vedem ce e aici. Nimic interesant. Și aici nimic interesant. Aici nimic interesant. Aici nimic interesant. Nici aici nimic interesant. Ok. A doua intrare. Ia aici nu e nimic interesant. Ăsta? Nu. Nici nu ăsta.
Deci, mergem pe aici. Și aici avem și mineul. Și dacă te duci, este o fermă. Deci noi să ieșim. La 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 la. La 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 la. Aici. Și ok. Ok. Ne plimbăm. Și la la la. Deci, nu o să fie prea, nu o să-l... Oleu. Oleu. Na, aia da. Aștept 1000 de ani până se încalcă. Asta. Deci, bun. Deci, și aici. Deci aici. Și ce caută un chest în mijlocul drumului? Ce caută mă Siren Head acolo? Siren Head! Alo! Ce cauți pe fire? Ce cauți pe firele de curent? Nea, nea, nea. Cam atât a fost și cu episodul de azi. Vă las un like, share și subscribe și noi ne revedem data viitoare la un nou episod.